lor că le-am dedicat filmul. La ce cap era pe la noi din România, a plecat în 63, l-am dus la aeroport. El a avut o situație mai specială, că în 1956, când a fost Revoluția din Ungaria, în care am fost, mă rog, și eu 9 luni închisoare, a fost singurul student din România care a depus mărturie la procesul la Tribunalul Militar, apărându-și colegul. A fost dat afară, chemat de Leif Schlender, a fost dat afară din facultate în 56 la arhitectură, fiind extraordinar de bun student, și n-a putut să lucreze până în 63, deci 7 ani de zile până n-a emigrat prin Iacobă. Deci povestea cu Iacobă era pentru mine o chestie așa, un personaj Iacobă, misterios, care cumpără oameni. Nu numai pe Iacobă, a cumpărat și alte familii, însă pe bani, tot timpul. În general, dacă despre filme numere, filmul ăsta, iarăși, rămâne un fel de tabu. Istoria românească și colegul meu care e aici cu mine și pe care salut, domnul Iarache, știe că noi trebuie să ne luptăm cu foarte multe neadevăruri care le-am primit așa, pe nemestecate, și eu vă străduiesc pe care mea, el pe care lui, să facem puțină lumină, să tragem puțin perdeaua, puțin așa, să vedem ce a fost. Aceste fenomene toată lumea le cunoștea, pentru că lucrau vecinii de cartier, de stradă, dar niciodată nu se știa învergura lor, importanța lor și mai ales cum se făcea această pur și simplu vânzare. Ideea filmului a fost citind cartea lui Radu Ionit, care este istoric născut în România și istoric la Muzeul Holocaustului din Washington, șef de secție muzeală acolo. Am citit cartea care este extrem documentată și am sfătuit că mi s-a părut că e foarte interesant să fie făcut și un film. Cartea mi-a dat 2-3 filiere, dar am căutat, am găsit pe Emilia Șercan, jurnalist de investigații, care s-a ocupat cu tema asta. Apoi m-am căutat singur foarte multă vreme documente la CNSAS și am căutat singur pe Liviu Turcu, care a fugit în România în 89, în ianuarie, deci înainte de evenimente respective, și locuiește Statele Unite. Ioanid îl cunoștea și tot încercam să ajung la el. Și mă duceam în America și nu venea. Și de-aia a durat 3 ani de zile până l-am prins la mine la Washington și am putut să fac un interviu acesta care ați văzut. Avantajul a fost evident că au venit doar oameni... Doar creșterea demografică sau...? Nu, și oameni care au venit și oameni calificați și mai departe. Dar trebuie să pleci, că merg la istorie, că sionismul înseamnă dorința tuturor evreilor din lume de a găsi o țară. După cum am avut la începutul filmului, evreii au plecat din România și aici, pe domnul Cornel, l-am prins la coadă, l-am prins în închisoare, au plecat din România regat în 1900 și în 1904, pe jos la Rambl, ca să plece de Atenu. Dar regele Carol și guvernul Petian nu le-a închis la graniță și a spus, aveți voie să plecați. Deci aici e mult mai complicată situație, mult mai complicată. Excelențe de partea a fost același lucru. Dar poate dumneavoastră trebuie să știți că sunt sibieni. Marea tragedie și marea masă de sași au plecat. Nu cumpărați, ci au plecat toți, 150.000, în 90. De ce? Spuneți dumneavoastră de ce. Deci vedeți ce? Această dorință de a pleca, pentru că părerea mea personală, sigur, nu are relevanță istorică, dar dacă sașii ar fi rămas 150.000 acum aici, ar fi fost o zonă rămasă încloritoare, ei ar fi dus o extraordinară de bine, și acum, că pământul lor nu sunt, eu mă duc tot timpul, merg pe drumul Sibiu-Agnita, unde are partea stângă, tot a fost sățească. Numai o frumusețe eu de la numai pustiu. Adică nu a lucrat nimic, nu mai a făcut nimic, toată zona aia este o zonă moartă. Deci implicațiile istorice trebuie tot înapărite foarte, foarte nuanțate. Știi? Eu nu pot să-l acuz pe prietenul meu Andrei Frișel, că unchiul lui de la Paris s-a plătit pe Iacobel ca să-l scoată. Așa, bă, adică, asta e. Dacă discuți la nivelul ăsta a acțiunii în sine, vânzare, cumpărare, se pot face imens de multe speculații și aici tu ai avut dreptate. Se poate extinde despre antisemitism și aici. Se poate extinde. Nu te acuz, că știu ce gândești. Dar ușor să o extinzi, e absolut ușor de extinzi. Fiecare dracule, au dat bani, pot și nu înțelegi. Ca și cum noi n-am făcut nimic, adică ca și cu partea normal, eu trebuie să poată pleca din România pentru la care vreau să plece. Așa cum e și acum. Cum e toată lumea, nu e numai o specialitate românească. În lagărul sovietic nu se putea asta, decât dacă te expulza Stalin. Dacă erai Trotsky, te trimitea Stalin în Mexic ca să te umai de acolo, că era mai la îndemână decât de acolo. Știi?
Primul povestește o chestie, o istorie adevărată, care toată lumea cred că o știa mai mult sau mai puțin din România, așa cum și eu o știam, pentru că prietenii mei foarte buni din anii 60-62-63 cu care am copilărit, de care erau de etnie evrească, plecau pe rând și auzeau de ce auzeau, plecau că e un arecare domn Iacobăr care îi cumpără. Aceștia erau prietenii mei. Deci am crescut în acest moment și după aia au plecat toți, prea foarte mult la Paris, în Germania, în America. Și deci treptate au cam plecat toți și s-au dispărut evreii din România, că nu mai sunt. Și asta m-a interesat, de treaba asta. Pe urmă, sigur că știam de afară de Holocaust și mai departe, dar acest fenomen nu cunoșteam foarte bine, până când am găsit o carte a lui Radu Ioanit, care se cheamă The Ransom of Romanian Jews, Răscumpărarea evreilor români, care e o carte extraordinară și bine documentată, Ioanit fiind un istoric de marcă foarte important și foarte serios la Muzeul Holocaustului din Washington. Pe cartea aia am dat seama și am vorbit cu Radu și mi s-a părut foarte interesat subiectul. Am început să caut și, cum vă spuneam, a trebuit greu, pentru că a trebuit să caut persoane care să știe, nu prea știau mult, nu prea vorbeau mulți, se duseseră mulți. Ori acum am avut surpriza mare de tot să întâlnesc la acest film, la deschidere, a venit o doamnă și era, plângea așa, cu lacrimi, zice, vai de mine, a spus așa de adevărul, de unde știți adevărul? Păi zic, l-am întrebat. Și eu am aflat ce a fost. Ea a fost soția unul dintre oamenii care a lucrat cu Shaikh Edan, dacă ai văzut filmul. Da. Una dintre partenerii lui Shaikh, și ea a venit la masă, să ne vedem a doua zi, a venit, m-am întâlnit cu ea și a venit cu fisul. Fisul, cum îl cheamă pe soțul dumneavoastră? Nu vă spune. Păi de ce, doamnă, zic, e important că e o persoană care a făcut o chestie extraordinară. A salvat Shaikh și cu ăsta, a salvat nu numai evrei români, a salvat și din Iugoslavia, și din Rusia, și din, mă rog. Zice, nu vrea. Și aceea a zis, fisul care era acolo, de ce? Doamne, tata n-a vrut să știe cine e, a făcut chestia asta ca datoria lui. Și nu știe nimeni, a stat cu mine, că a vrut să vorbească, să afle, să știe, n-a vrut să spună. Iar fiul a zis, nu, doamne, tata, noi ne opunem pentru că tata așa a vrut, să nu se știe cine a fost. Deci sunt niște lucruri foarte importante, istoriile scopi, dacă te culegi, știi? Care a fost provocarea filmului în acest interviu? Să găsesc relațiile, pentru că relațiile sunt foarte complexe și foarte complicate, nu e așa simplu. Știi? Adică Securitatea a controlat tot. În epoca lui Ceaușescu era negociatorul pe față, că dacă ai văzut filmul, da. A zis că se negocia ca la tarabă. Noi dăm 7.000, noi dăm 7, noi cerem 7, voi dați 3, noi cerem 6 jumate, voi dați 3 jumate. Așa se negocia, pur și simplu pe față, adică nu era... Și multe alte aspecte, controle și... afaceri, în sensul că le dau Israelului, României, un credit de milioane de dolari, la care dacă dobânda era normală pe piață 10%, ei plăteau 7%, dădeam 3% din dobândă, adică practic dădeam înapoi numai capital. Tot felul de afaceri comerciale, toate categoriile, și industriale și cu tare, e pentru a scoate această populație din... Și sigur că aici se lucrează două chestii. Prietenii mei, de exemplu, care am cunoscut eu, nu au plecat ca fiind sioniști. Adică nu au plecat ca să... După că a plecat la Paris. Dar au vrut să scape de comunism. Și era o cale. Și atunci această cale o folosau ca să iasă. Alții au plecat ca sioniști, pentru că primele emigrări din România se fac între 1900 și 1904. Când pleacă pe jos, e o imagine celebră, emigrarea pe jos se cheamă. Pleacă pe jos din toată România evrei la Hamburg, ca să împace în vapoare, să meargă în Palestina. Și plecau cântând, nu acum nu-mi vine versul în cap, vai ce mare durere pentru noi, plecăm plângând după țara noastră frumoasă, România. Deci au plecat cu regret, cu lacrimi în ochi. Din ce cauză? Pentru că e aici o explicație istorică. Pentru că celebra promisiune făcută de români în 1881, la Congresul de la Berlin, ca să naturalizeze evreii, era condiția independenței României. Ca să le dea cetățenia. Erau foarte mulți. Românii, păi de obicei, pe șmecherii, n-au făcut niciodată. Adică au făcut tot felul de șmecherii cu actele, au inventat un sistem care s-a chemat până la sfârșit în cetățenia individuală, ceea ce era aberație, că dacă erau 200.000 de evrei, trebuia fiecare să treacă în Parlament, fiecare individ. Ar trebui să fie 200.000 de proceduri în Parlamentul României, practic o chestie de nefăcut. Da. Dar noi, cum ne descurcăm și acum? Noi vezi cu jumătăți de măsură, cu jumătăți de adevăr, privatizăm, nu privatizăm, ba, nu suntem așa, vindem, nu vindem.
Și am mi-am scos, de-aia vreau să plece. Era chiar vreau să plece, nu din cauza persecuției din România, mai puțin din cauza că vreau să meargă erosioniști, vreau să meargă din credință în Israel. Nu puteam. Și atunci, și pentru că în România erau tot timpul între și între, erau fără niciun fel de căpătâi, știi? Păi sunt persoanele celebre. Moses Gastel, de exemplu, care a ajuns la Oxford profesor de limba și străc teatrului române. Cel mai mare specialist în limba română din Oxford a fost un evrei care a fugit din România pentru că el a ridicat cetățenia română. Și a ridicat cetățenia, că a zis că nu intră în categoria aia și a plecat și acolo a cântat, a fost un specialist în limba română. Deci sunt niște aberații, așa poate să vă răspund, aberații care nu se justifică decât din prostie. Și în părerea mea personală e că intelectualii români sunt foarte vinovați. Mai vinovați sunt intelectualii români decât... Pentru că la nivelul populației, poporul nu ești așa, nu e așa ceva. Așa. Adică, intelectualii au făcut o politică foarte neplăcută și foarte complicată, dar neplăcută. Asta e. Știu că nu sunt iubit cu asta, dar asta e. Cum ați numit abordarea dumneavoastră, nu neapărat în acest film, ci în filmele dumneavoastră, față de ce se face în România, în zona de documentar? Eu n-am făcut multe documentare în România, dar am făcut în ultimul timp destul de multe, foarte multe cu tema iurească. M-a interesat tema și pentru faptul că era absolut necunoscută în România. Deși îi spun încă o dată, cunoscând această temă și această adâncindă-o, mi se pare absolut mare păcat că această relație s-a rupt din cauza acestei emigrări și aporturile evreilor la cultura română nu sunt nici măcar că trebuie să fie profund cunoscute, că se fac așa manifestări cum suntem noi specialiști de operetă, când ne întâlnim ca să... ambasadorul cu altul și băgat un șpriț ca să-i laude niște poet, dar în lumea largă, în comunitatea largă, nu sunt cunoscute. Pentru că altceva nu ar fi tot felul de prostii antisemite care sunt în capul meu. Eu spun încă o dată părerea mea, dacă vrei să mă întreb așa, este că în 1918, după Marea Unire, noi am ratat ocazia de a deveni un stat multicultural extraordinar de bogat. Și acum încercăm, că se întâmplă în Europa, să o refacem, dar noi aveam ocazia atunci. Am avut evrei, unguri, polonezi, turci evrei adunați într-un loc și am vrut să îi asimilăm, să nu știu ce, să... istoria națională, asta e. Nu, nu trebuie să fie așa. Nu trebuie să fie așa, eu am fost în alte părți din lume. Nu trebuie să fie așa, a fost... Mă rog, nu știu ce să zic, nu mi se pare bine. Ce este pentru noastră filmul documentar? Un instrument extraordinar, din păcate, și de-aia mă bucur și îl fericit tot timpul de câteva pe domnul Gudrala, pentru că, din păcate, și-a pierdut filmul documentar piața în sensul sării de cinema. Nu mai există, putem să... Mă cât am dorit, dar s-a reușit, ca anumite televiziuni și așa mai departe, să acorde spațiu. Și deci e foarte important, din păcate, în România știe și mă atacă, nu unde să le vezi documentarele astea. Dacă nu le dă HBO, unde să le vezi? Atunci, la România. Văzut un documentar din comoara care vine la aici, la Budrala, de 10 ani. S-a văzut și eu o selecție de 3 documentare sau 5 documentare în tot anul, atât în România. Nici pomenală, vezi? Vorbeam de naționalism, nici pomenală. A fost acum un film de 10 ani, că l-am văzut, ăsta e extraordinar, cu nuntă la Chirchizia, nuntă aia în Chirchizia. Rapid adresiv. Extraordinar. Câte lumea ar vrea să-l vadă? Poate are noroc, dar să-i mențez un canal de televiziune pentru asta. Trecând, numai cu documentare. Trecând așa de la domnul Budrală la Astrafilm, ce înseamnă Astrafilm în panorama asta festivalului? Pe asta mi se pare extraordinar că acest festival există, se dezvoltă, tot mai bine, tot mai interesant, pe acest teritoriu care este absolut necesar, după părerea mea, că cineva a început pe două categorii, știți, a început cu Lumier și cu documentare, cu... Mai ales că intrarea lui în gara e, ca zic așa, un documentar artistic. Așa. Știi? Ați avut parte de vreo premieră aici la Astra? Nu. Dar ați avut filme? Mai avut încă două ori sau trei, da. Cum e publicul aici? Foarte interesant, foarte pasionat. Păi nu, e și unde e locală, că e un festival al lor. Mergi la voi la TIF. TIF e un festival al Clujului, toți clujanul care e bine, duce la TIF. Cum a fost receptat filmele dumneavoastră aici? Niciodată ce reacție ați avut? Niciodată nu am avut la filmele, așa nu cum restie, spun, reacție cât pozitive. Unele au fost mai multe, alte mai puține, asta e adevărat, dar n-am avut
Nu mai aduc am să iau niciodată o controversă cu publicul. Mie mi se pare foarte important de filmul Barba Neagră, foarte important. Mi se pare important de filmul Emilie Lileșu, foarte important. Mi se pare important de filmul Copul Muscu. A făcut câteva bucăți foarte interesante, dacă mai e puturos și-a lăsat de mult făcut filmat. Dar a făcut foarte interesant documentare în ultima perioadă a comunismului, ca să zic așa. Pe urmă, filme, s-a făcut un film extraordinar de frumoasă de știință, realizată cum ar fi Doamna Barta, care mama Tereza e Barta, dacă o știți, care a fost și a avut o documentaristă foarte bună. Mama e Doamna Barta, pe care am lăsat-o foarte bine, a făcut filme științifice, absolute perle la vremea, nu se mai știu cum spune. Am fost prieten cu mulți de la Sahia, de asta, celebrul studio Sahia, de acolo știu. A doua întrebare ar fi, despre ce nu s-a vorbit în România în documentar? Ce ați vrea să vedeți în viitor? Ce teme ați vrea să vedeți abordate în film documentar românesc? Cred că mai încă loc să se cerceteze istoria recentă, mai încă loc. Abia a început să se defrișeze istoria recentă. Eu când am făcut filmul Grăzea lui Gruber, când am film cu... Tema cu povestea cu programul de la Iași, nu? Am avut foarte interesante reacții de un profesor celebru, Ion Coza, a zis că trebuie să fie urmărit. A zis urmăriți-l pe Gabra, că îmi placă de urat. Vezi, doamna plătise sau nemții ca să facă un film în care nemții se iasă culați și românii se iasă păcătoși. Dar era un aspect. Aspectul era că, într-adevăr, eu atunci, cu această ocazie, am citit, de exemplu, apoi la Iași o carte. Și asta este foarte important și pentru dumneavoastră. A apărut o carte la Cluj, în Iași, traducerea unor bilingvă, ediție bilingvă, germană-română, a unei corespondențe din timpul războiului între consulul german de la Iași și Ministerul Extern German. Comandamentul de germane și consulul de la Iași. Este clar că ăsta rapoarte nu prea să mintă, că nu are de ce să mintă. Că ei trebuie să facă un raport exact. Nu se gândea să scape pe nemți și să îi împice pe români, din potrivă, ar trebui să-i toarne pe nemți ca să se ducă să-i știe. Nu, alea sunt foarte limpede că Iași a fost organizat cu ajutorul nemților care a dat vagoane și așa mai departe, organizat de către români și instigat de legionari. Adică, și SSU. Se vește că sunt român de informația mea, sunt treaba asta. Deci vreau să spun că, ca să nu răspund o corect întrebare, mai e foarte mult de găsit și în legătură cu asta și cu Iași, mă gândeam să vă spun că asta s-a descoperit acum ani de zile în grobi comune. Dacă știți, toată lumea nega chestia asta și s-au găsit în comuna, nu știu care, Mihailen, parcă nu știu cum se chema, grobi comune cu 35-40 de oameni și țăranii au spus, doamne, au venit aici și am pușcat pe evrei. Deci, cât timp va exista o parte a României care neagă chestia asta? Din fericire, Germania a trecut mai această fază și s-au educat oameni, nu mai neagă nimeni. Sunt oameni care încearcă să găsească explicații istorice, dar se nu mai zice nimeni că nu e adevărat, nu mai zice nimeni că n-a existat Auschwitz-ul, nu mai există nimeni că n-a fost că Deutsche Kristall, n-a noapte de Kristall în 38, dar noi sunt foarte, foarte mulți care încă bat câmpii, din păcate. Bat câmpii chiar literal vorbind, bat câmpii, știi?